Salutare la toți! Astăzi, aflându-ne în Chișinău la un training special, vreau să arăt într-adevăr modalitatea de a face bani în fața calculatorului, fără șef, fără bătaie de cap. Sunt foarte mulți oameni care au început deja, care au deja rezultate mari, care nu știu ce înseamnă să te scoli în fiecare dimineață de la 7, să pleci la serviciu până la 7-8 seara și care unicul lucru care este doar să pui capul în mișcare în această afacere. Astăzi vreau să vă arăt niște rezultate, între timp ce voi lucrați la cineva sau la stat. Noi aici ne aflăm vara, este 21 august astăzi. Când cineva este la mare se odihnește, când altcineva poate încă lucrează, noi aici ne ocupăm cu super afaceri. Haideți să vedem niște rezultate. Da. Aici luăm pe cei mai mici din compania noastră, așa ca să vedeți. Dumneavoastră cum vă numiți? Alexandru. Alexandru. Da. Alexandru, de când sunteți în afacerea dată? De 5 luni. Încă o dată? De 5 luni. De 5 luni. Alexandru de 5 luni se află în afacerea dată. Ok, poți să-mi arăți rezultatele tale de bani, ce fel de bani ai făcut, nu știu. Ok. Unde locuiești tu, Alexandru? În Iedniț. Iedniț. Ai venit aici la Chișinău pentru? Pentru asta la acest training special. Pentru un training special? Da. Ok. Acum suntem în Chișinău și ai folos de la el, cred că dacă ai venit așa de departe, da? Foarte bine. Aici vedem că se loghează, într-adevăr pe site-ul companiei. Da. Ok? Și acum vom vedea. Fiți atenți, aici este comisiune de data de 7 august. Sunt 3 comisioane, 250, sunt 35. Asta doar într-o zi. Sunt 320, da? Da, 320 de dolari. 35 dolari pe data de 8, pe data de 18, cum le vedeți, sunt 250 și iarăși rezultat extraordinar, timp de o zi, da? Iarăși 230 de dolari. Mulți din cei care privesc acest video au peste 25, 27, 30 de ani. Dar dumneavoastră, ce fel de salariu aveți? Cât timp acorzi tu acestui serviciu? Maxim o oră, 2 pe zi. Maxim o oră, 2 pe zi? Da. Ok, foarte bine. Dar de la început era mai greu? Așa. Când și cum. Când și cum? Da. Când mai greu, când mai ușor. Ca orice lucru de la început, ca o sferă. Da, foarte corect. Ok, trecem pe partea aia. Exemplu, aici sunt domnișoare. Ok, trecem aici. Cum vă numiți, domnul? Dumitru. Ok. De cât timp sunteți dumneavoastră în companie? Eu sunt de pe data de 1 august. Acum sunt 21 de zile, de când suntem, de pe data de 10 suntem așa pe training. Și aflăm multă informație aici, care ne ajută cu noi să ne dezvoltăm. În timp de 21 de zile, eu chiar ați vă arăt ce fel de bani am făcut eu. Primele 21 de zile, adică evident. Evident. Ești aici la training, înainte de asta am mai făcut bani și acum hai să vedem rezultatul tău. Domnul se loghează, fiecare are într-adevăr, fiți foarte atenți, pe data de 20. Aici este pe data de 20, 8 ieri. Aceasta este ieri. Poți aici, te rog. Astăzi este 21.08 și domnul Dat a făcut chiar ieri suma de 250 plus 7, 257 de dolari. După cum vedeți, banii sunt Banii companiei, direct în birou. cum sunt, de unde sunt extrași, cum știi tu toată procedura? Sunt extrași cu ajutorul cardului, care este trimis de către companii gratis. Absolut gratis, da? Da. Am înțeles. Aici avem un alt băiețel. Bună ziua, cum te numești? Bună ziua, Andrei. Andrei. Câți ani ai? 16 ani. 16 ani. Locuiești în? Italia. În Italia. Și ai venit din Italia? Da, din pentru Italia. Pentru spes training special care e la Chișinău. Care e la Chișinău. Felicitări, bravo! Bravo, într-adevăr. Ai și tu ceva de rezultate? Adică ai venit
să zicem așa, nu știu, ai prins foarte mult, în timpul spre terenul până acum, ai prins foarte multă informație utilă, așa ca și Dumitru, căci stați unul lângă altul, dar rezultate de bani. Sunt ceva? Da, sunt. La 16 ani? Da, 16 ani. La 16 ani. Tu înveți încă în Italia, da? Nu. Nu, da? Nu. De ce? Păi nu-i rost. Învăț pe degeaba. Ați văzut cum venește un copil, un băiat deja mare, care are afacerea lui? El gândește foarte bine. La 16 ani la școala nu mai trebuie. Pentru că părinții stau cu diplome acasă, toată viața lucrează și până la urmă nu au nici 10-15.000 de euro. La sfârșitul vieții plâng că au pensii de 300 de lei și voi toți le urmați pașii. Tata a fost la construcție și ficiorul și nepotul și tot așa mai departe. Ok, ne apropiem aici. Deja este... Sunt alte de rezultate. Domnul a intrat în back office-ul lui. Uitați-vă atent. Adică este de pe data de 20 a 8 a 2014. Într-adevăr a făcut 250 și plus $35. Rezultatele sunt absolut diferite. Dumneavoastră vă dați seama că fiecare are calculatorul său. Dacă haideți să facem ceva. Să vă arăt ceva. Pot, Anișoara? Pot să iau calculatorul, da? Ok? Eu voi intra imediat la mine în... Ok? Mă voi deloga. Logout. Imediat vă voi arăta rezultatul meu, ca și voi să înțelegeți despre ce este vorba. Eu mă voi loga aici. O clipă doar. Această afacere este absolut accesibilă pentru toți cei ce, într-adevăr, vor să stea acasă. Exemplu de afaceri, cum sunt oamenii în nu știu, lucrează la bancă, da? Sunt oameni care lucrează cu brațele de muncă, forța fizică, dar sunt oameni care lucrează inteligență. Adică cel ce lucrează la bancă, îmbrăcat în cămașa albă, ăla nu-i om, ăla nu-i lucrător, da? Exact așa, e un lucru inteligent ăsta. Imediat, eu într-adevăr vă voi arăta rezultatele mele personale. Voi face ecranul puțin mai mic. Ok, așa. Aici, cum vedeți, pe 20, da? Sunt 35, 35, 35. Clipul voi face puțin mai mare. Cameramanul mi-a spus. Imediat. Ok. Mai mare încă dacă doriți, poftim. Ok, cred că așa este bine. Se vede, da? Pe 20 sunt circa 5 comisioane. Sunt 35, 35, 35 de 4 ori și odată 7, da? Mai departe, mai jos, sunt 3 comisioane la data de 19, sunt 35, 35, alt 7. Mai jos sunt pe data de 18, într-adevăr sunt 6 sau 5, iarăși, 7, 35, 5, 25, 5, 25 și iarăși 35. Pe data de 15, deci practic în fiecare zi, da? Adică săptămâna asta, eu voi intra în comisioane, imediat, și veți vedea o sumă care eu nu, doar săptămâna asta am făcut-o $551 de dolari și 25 de cenți, da? Se vede, da? Dolari, da? Ok. Care îi voi putea extrage pe cartul trimis automat de la companie gratis pe data de 22 septembrie 2014. Ok. Deci dacă încă
mai stați pe gânduri, da, dar mersi foarte mult. Dacă încă mai stați pe gânduri, mai stați o lună, 2, 3 și veți vedea care este situația, schimbarea situației financiare. Aici sunt oameni care într-adevăr au scopul în viață. Au un scop, ei vor mașini de 50.000 de euro, nu ca alții de 2.000 de euro, taburet, se mai cheamă așa fel de mașini, sau tigăi. Aici oamenii au un scop și de la 16 ani, veți vedea băiatul care are 16 ani, care a făcut 250 plus 35 de dolari, ce va fi cu el la 20, peste 4 ani, dacă de pe acum a început să facă așa fel de bani, în zi. Sunt persoane aici care vor să schimbe viața înspre bine. Dar tu, vrei?